Litoralul românesc găzduiește plaje cu nisipuri fine și ape cristaline, alături de numeroase facilități pentru copii și adulți de toate vârstele, pentru familii, pentru grupurile de prieteni. Fie că preferați o plajă populară, plină de turiști sau una sălbatică, veți găsi întotdeauna locul perfect pentru voi. Astăzi, Roches Travel vă va prezenta top 10 plaje din România. Locul 10, Costinești. Este o plajă foarte populară printre tineri. Este situată la aproximativ 30 de km de Constanța și se poate ajunge atât prin transportul rutier cât și feroviar. Este foarte aglomerată, există multe activități de petrecere a timpului liber, un parc de distracții și o multitudine de terase și restaurante, inclusiv regim de autoservire. La intrarea în apă, nisipul este fin. Un dezavantaj al plajei din Costinești îl reprezintă gunoaiele lăsate în urmă de turiști. Venus. La aproximativ 41 de km de Constanța se află Venus, o stațiune construită între 1969 și 1971. Această plajă este o alegere perfectă pentru oricine, în special pentru cei care au nevoie de relaxare. Nisipul de pe această plajă este fin, iar atmosfera una exotică. Este a doua mare stațiune a litoralului românesc. Această stațiune a fost construită în anul 1894, iar de-a lungul timpului stațiunea s-a mai numit și Carmen Silva sau Vasile Roită. Până în anul 1933, stațiunea Eforia a aparținut de localitatea Techirghiol. Pe toată întinderea plajei, intrarea în apă se face lin, o problemă fiind algele, cel puțin la momentul când noi am vizitat-o, și anume în 3 august 2022. De asemenea, demn de menționat este și faptul că este o plajă foarte aglomerată, frecventată de familii. Este situată la o distanță de 12 km de Mangalia. Această stațiune este una dintre cele mai non-conformiste destinații de vacanță. Este o plajă populată de tineri atât ziua cât și noapte, când aceștia se adună în jurul focurilor de tabără. Plaja din Vama Veche este foarte largă și lungă pe anumite porțiuni, având un nisip fin. Intrarea în apă este lină. Zona de plajă din Mangalia este una dintre cele mai late din România. Atmosfera confortabilă, liniștită și relaxată de pe plajă atrage anual în special familii cu copii și cupluri în vârstă. La momentul când noi am fost pe această plajă, în 30 iulie 2021, existau porțiuni de apă unde erau prezente atât alge cât și pietre. Este una dintre destinațiile favorite ale celor care aleg să își petreacă vacanța pe litoralul românesc. Se spune că este ultima plajă sălbatică din Constanța. Aceasta are un farmec aparte, în special datorită culorii turcoază a apei. Noi am ajuns aici în 26 iulie 2021 și este în topul preferințelor noastre. Un mic dezavantaj pe alocuri îl reprezintă prezența algelor și a pietrelor. Saturn este stațiunea situată în imediata vecinătate a municipiului Mangalia, de care aparține din punct de vedere administrativ. Vegetația bogată și liniștea sunt două dintre caracteristicile care fac ca această stațiune să fie în topul preferinței turiștilor care își doresc o vacanță relaxantă departe de stresul cotidian. Plaja este curată, modernizată, nisipul este fin, iar intrarea în apă este lină. Se află între Neptun în nord și Venus în sud, la o distanță de numai 5 km de Mangalia. Inaugurată în 1968 în apropierea stațiunii, regăsim și singura rezervație naturală a litoralului românesc, respectiv pădurea Comorova. Plaja dispune de nisip fin, fiind amenajată în unele porțiuni cu șezlonguri și umbrele. La momentul vizitei noastre, în 30 iulie 2022, la intrarea în apă existau porțiuni cu pietre, însă odată ce ajungi dincolo de acestea, uiți de aproximativ orice și te poți bucura de o experiență de neuitat. Este situată la 7 km nord de orașul Mangalia. Un lucru aparte în această stațiune sunt numeroasele hoteluri ce poartă numele unor provincii istorice românești: Hotelul Banat, Hotelul Oltenia, Hotelul Muntenia și altele. Încă de la înființarea ei, în anul 1972, a fost remarcată drept stațiunea model, totul datorită eleganței și a luxului de aici. Culoarea turcoază a apei, nisipul fin și intrarea în apă lină au constituit dintotdeauna trioul perfect pentru fiecare turist. Locul 1, Neptun.
Este una dintre cele mai frumoase stațiuni de pe litoralul românesc. Aceasta are de departe cel mai fin nisip dintre toate celelalte plaje menționate. Apa este curată și deosebită pentru culoarea pe care o are. Nu există alge sau pietre, ci doar distracție și voie bună. Vă recomandăm doar atenție în imediată apropiere a plajei la Steaguri, unde noi am experimentat o intrare abruptă în apă. Ca o mențiune specială, amintim și stațiunea Mamaia, una dintre stațiunile simbol și cea mai renumită din țară. Particularitatea stațiunii Mamaia este dată mai ales de lungimea ei de peste 8 km și de cumulul de investiții în infrastructura stațiunii și modernizarea unităților de cazare existente. De asemenea, amintim și principalele atracții ale stațiunii, parcul acvatic, Aquamagic și Telegondola. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like și subscribe, iar pentru cine dorește alte trasee sau atracții turistice din România și din străinătate, apăsați pe următorul videoclip. Pe curând!